Bună, dragilor, și bine ați venit pe canalul meu. Eu sunt Ana Maria și în episodul de astăzi din Hogwarts Legacy vom continua să facem questul principal și anume acela al profesoarei Niam Fitzgerald. Niam. În episodul trecut am rezolvat câteva questuri secundare în noua regiune, cea din sud, ultima pe care am descoperit-o, și așa cum am promis, acum vom merge să facem acest quest principal. Dacă vreți să vedeți misiunile secundare și cele două comori pe care le-am găsit, atunci în colțul din dreapta sus voi pune videoul de data trecută, iar în descrierea acestui video veți vedea un link cu playlistul acestui joc. Acum vom merge către Map Chamber, de fapt, nici nu trebuie să se selectez de aici, ci de aici, să mergem în Map Chamber, să facem această misiune și să vorbim cu portretul profesoarei. Dacă vreți să vedeți tot ceea ce se întâmplă în această poveste, atunci abonați-vă, dați click pe clopoțel, pentru că eu postez în fiecare zi videouri din acest joc și putem urmări împreună povestea din acest univers. Hai să vedem ce spune profesoara. Frumoasă mai e harta asta. Welcome back. Speak. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Cel mai probabil vom merge către, exact, către al treilea trial. It's Hogwarts. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I Headmaster's office. În sfârșit vom intra acolo și acolo undeva cred că este cel mai înalt punct din castel. Deci vom mai debloca acel achievement pe Steam. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. We'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Ok, hai să vedem cum ajungem acolo. Nu ne ajută să ajungem acolo, a? Super. Atunci să-l facem pe ăsta cu Nati. Ce să zic? Poate între timp ne mai deblochează ceva. Vai, ce frumoasă este această hală, această sală, de fapt, acum de Crăciun. Ce frumos. Revelio. Și pare că mai e ceva lângă noi. Undeva în dreapta. Aici. Da, știam că am mai descoperit aici field page, nu? Aparent nu, dar l-am luat acum, asta e tot ce contează. Mergem să o așteptăm pe Nati. Sau nu, înainte de Nati, hai să facem acest puzzle, dacă vă mai aduceți aminte. Oh, ok, stați să găsesc paginuca, pardon, să găsesc indiciile pe care am salvat-o, am fotografiat ca să nu mai găsim în inventar de fiecare dată. Avem așa. În partea de sus avem de făcut meduza plus 7 să ne dea 24. Meduza este 9. 9 cu 7. 9 cu 7 face 16, mai întrebe un 8. Adică păianjenul la primul semn de întrebare. Unde e primul semn de întrebare? Aici. Să punem păianjenul. Bine, acum mi-am dat seama, stați așa. Acum mi-am dat seama că se pot număra de efectiv de jos. Jos, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Simplu. Well. 14 este 11 plus 3. Foca este 0, deci noi căutăm 3, adică șarpele cu 3 capete, pe care să-l punem
Aici. Perfect. Ar trebui să putem deschide. De fapt, nici n-aveam nevoie de păginucă. Super. Atât? Tot aud ceva în dreapta aici. Dar ce? De fapt, e undeva deasupra. Bun. Și acum mergem să o așteptăm pe Nati. I have been meaning to speak with you. I still can't believe we escaped the Ashwinders. Ce bucate au băieții în spate pe mese. I wonder how everyone knows about it. I told my mother in the hope that she would be more forgiving of what I have been up to if it came from me. She likely told other professors, and news travels quickly. Adică Unfortunately, she might, in fact, have been even less forgiving than I'd hoped. If she knew more about what you've done, I suspect she'd be proud. If she knew any more about what I've done, she would never let me out of her sight again. I'm sorry. Has Officer Singer done anything with the evidence we provided? She has not. Harlow is as strong as ever. Iar nu-și fac autoritățile treaba. Stop him, whether it is us or Officer Singer. If someone had stopped the monsters like him in Matabeleland, my father would be alive today. What exactly happened to your father? It was a beautiful day. My mother had gone to tend to a neighbor who was ill, and so my father and I were galloping in the savannah. Galloping? Your father was also an animagus, I take it? He could become the most majestic giraffe, and he would carry me on his back, my arms around his neck. We were on our way home when we surprised a group of bandits who had come from our village. One of them saw me just as he removed a scarf from his face. He shouted and then aimed his rifle. He didn't want you to identify him. Exactly. In an instant, my father bowed his neck to protect me and was hit. As he fell, my father changed back into his human form. When the bandits saw this, they turned and ran in fear. Magic terrified them. Deci de-aia poate să vadă ea testralii. A murit taică-sul de față cu ea. Your fault? How so? He died protecting me. If I had been capable of protecting myself, he would still be alive today. My mother and I tried to go on without him, but it became too much for us there. A few years later, we left to come to Scotland. I'm sorry, Natty. I can't imagine what you've been through. Your father sounds exceptional. He was. Truly extraordinary. And thank you for your kind words. We all have our burdens. My father had a saying about that. Yes, I remember. Rain does not fall on one roof alone. Exactly. Soon you and I will put an end to the Ashwinders, beginning with Harlow. And once he is gone, we will turn our attention to Rookwood. We are making progress, and we will succeed. Îi luăm rând pe rând. Thank you again for saving me. You deserve all of the praise you have received. Bun. Revelio. Aici undeva e un cufăr, dar nu știu exact unde. Dacă punem noi Glacius aici. Nu funcționează? Revelio. I'm the students always run when Peavsy wants to have some fun. De data asta nu s-au luat la bătaie. Ia. Cum stăm cu punctele? Tot nu apar puncte aici pe jos. E cumva încă un... da. Încă o poartă din aceasta. Hai să o rezolvăm. Avem așa. 4 cu 2 e 6. Deci la 1 avem slotul ăsta. Bun. Și jos avem 5 și cu 1 6. Îmi trebuie un 5 ca să fac 11. Și 5 înseamnă că e animalul ăla cu 5 picioare. Unde este 2? E pe aici pe undeva, din câte mi-aduc aminte. Nu?
Unde sunt cele două semne de întrebare? Că știu că mi-aduc aminte că astea nu erau lângă, le-am văzut eu și m-am întrebat de ce nu sunt lângă. Astea de ce nu stau aprinse? Că e zi? Poate e în partea asta aici? Revelio. Pare că e mai jos acolo. Păi și cum ajung mai jos? Chiar atât de mult trebuie să fie diferența între ele? Mie să nu fie de la alt puzzle ăsta. Ba nu, asta e rol. Am zis că ăla cu multe picioare asta. Și acum mergem înapoi sus. Dar tot castelul e decorat, mă, de Crăciun. Ce drăguț. Hei! Bun. Și aici tot aud o paginucă, dar nu știu unde o aud. Deasupra undeva. Să mă duc și acolo. Mai urcăm un nivel. Să mai dăm aici o dată. Pare că mai sus se aude. Revelio. Chiar deasupra? Mai e un puzzle cu o poartă din aceasta. 15 cu 2, 17 și până la 23 ne mai trebuie un 6 pe care o să-l găsim la un semn de întrebare. Unde e un semn de întrebare? Revelio. Unul e acolo. Aici. Și care e 6? Că nu am uitat. Păsărica asta? Nu, 6 e șopârlica. 6 este șopârlica. Bun. Și jos avem 19 compus din 3 șarpele cu 3 capete, 3 plus 9, 12 și ne rămâne un 7, adică chestia aia ca un balon cu mâini. Ce-o fi aia? Asta. Și acum se deschide. Ne împinge ușa, bineînțeles. Luăm acest scufăr. Revelio. Și atât? Și un collection chest. Bun. Și nu înțeleg de unde se tot aude. Deasupra, mai sus. Mai sus mergem atunci. Ei, și acum? Acum nu mai aud. Ceea ce înseamnă că e de desubt. Ideea e că aici chiar trebuie să mergem ca să ajungem la Headmasters. Revelio. Dar de unde se aude? Pare că de deasupra. De deasupra și din spate de undeva. Păi atunci o fi de aici. Atunci. Nu mai pare de aici. Revelio. Asta o fi. You can't imagine how inconvenient travel was before. Se mai aude pe undeva. Dar nu știu de unde. Uite aici unul.
Și mai sus. Dar nu știu dacă o să reușim să intrăm. Știu doar că... Apa! Nu știu cum am ratat această cameră până acum. Destul de bine ascunsă. Cred că nu am fost pe aici. Adică am fost la Divination Classroom, dar cred că n-am fost să mai explorăm în continuare. Asta trebuie să văd cum intru să-l iau. Sunt destul de multe lucruri aici. Level 3. Acum înțeleg. Am furat un măr. Nom, nom, nom. Revelio. Ei, ceva interesant aici în foc. Nu? Chiar părea ceva interesant. My gear slots are full. Off. Ia, my gear slots are full. Ce putem să aruncăm? Și trebuie să aruncăm două, pentru că avem un collection chest aici. Nu collection chest, dar un chest din acela mare de gear. Care probabil o să ne dea ceva în identify, dar nu contează. Bun. Bine, cred că l-am umplut atât de repede, practic. Vreau să zic că e profesor McGonagall acolo. Nu știu ce, pentru un moment mi s-a părut că seamănă cu ea perfect. N-avea nicio treabă. Uite aici încă un lacăt. Revelio. Da, am uitat că mai gear slots are full, deci trebuie neapărat să mai arunc ceva. Gear, trebuie să arunc mai multe. Aici avem foarte multe capes. Una. Două. Și va trebui să merg în Hogsmeade să vând din lucruri. Revelio. Revelio. Eu tot încerc să le sting focul, săracii. Vreau să stea în frig. Nu glumesc. E bun. Mai sus. Înainte de skip pe la trebuie să arunc ceva din inventar. Așa, și am ajuns pe coridorul către aici, Headmasters. Open. Îmi trebuie o cheie și nu am cheia, bineînțeles. Off. No, de aici am venit. Whisper the password. Toujours pure. Toujours pure. Nice. Nice, nice. Revelio. O să mai găsim pe aici o grămadă de păginuci, cred.
Sorting hat. Aloha Mora. Nu înțeleg de ce trebuie să le mai descoper așa, pentru că oricum avem level 3, practic putem deschide orice vrem. Dar na, hai fie. Stai să mai dăm puțin revelio pe aici. Aloha Mora. Ei, cum de-am mai găsit de la de wand? Știam că le-am descoperit pe toate. Hopa, aici putem ajunge în cel mai înalt punct? Da, hai să le facem pe rând. Întâi, inspectăm pe aici. Bem o cafeluță. Dacă ar ști domnul că i-am intrat în birou, cred că m-ar înjura maxim. Ce făcea aici? Vrăji? Vrăji pe ascuns? Ok. Asta e pensivul pe care îl știm de la Dumbledore. Nu cafeluța, hai, lasă cafeluța. Haide, haide, haide. Ceaiul. De la ora 5. I want you to pick this up. Haide, mă. Nu vrea. Nu vrea să o ia. Hai să intrăm aici unde am deschis. Gear slots are full. Din nou, trebuie să aruncăm cel puțin 3 chestii. Asta e targetul. 3. Una. Două. Și ceva, încă ceva de aici. Hai, lasă așa momentan. Deschidem întâi chestul ăsta mare de gear. Asta micuț. Dear Phineas. Mai avem aici un chest. Și aici. Of, nu cred că mai avem încă ceva de aruncat. Poate de la pălării. Față. Trebuie neapărat să vedem, o să fac eu offline, să-mi fac un gear mai bun și să văd cum îmi eliberez inventarul. O să fac asta pentru înainte de videoul viitor, dar momentan trebuie să continuăm aici. Mai avem sus 2 collection chesturi, o să ajungem și la ele, bănuiesc că urcăm pe exterior. Aș vrea să pot să iau hârtia asta de pe birou. Dar nu vrea. Nu vrea, n-am ce să-i fac dacă nu vrea. Și acum, de ținut minte că în birou, la șeful ăl mare, avem ceva de găsit. Oh, și ăsta e un lac adruginit. Room with a view. Am deblocat, practic, ce mi-am dorit. Achievementul acela, să ajungem în cel mai înalt loc din castel. Am luat cheia. Admită-ți, cred că este ușa aceea. Exact la care ajunsesem înainte să venim aici. Și la care nu ne trebuia o cheie, era o ușă mai specială. Nu vreau să ies. Plus că mai erau niște cufere. Cum ajung la ele? Într-adevăr, este un view spectaculos. Suntem foarte, foarte sus. Și ăla e Hogsmeade.
Ce drăguț. Revelio. Aș vrea tare mult să mă las să iau hârtia asta. Poate merge de pe partea asta altă? Nu. Se pare că profesorul ăsta era puțin cam narcisist, sau e doar părerea mea. Revelio. Sus se aude? Nu dau seama unde se aude de la Revelio. Mai vin o dată sus, că aici n-am dat Revelio, efectiv să văd dacă de aici se aude. Se aude și de aici ceva, dar e mai departe. Deci nu e de aici, trebuie să mă întorc. Simbolul acesta l-am văzut acolo în pădure, parcă. De curiozitate. Dacă mi iau motora și mă urc aici. Serios. M-a obligat să merg mai jos. Nu mă lasă să mă duc mai sus de atât. Bine, hai să nu mai pierdem vremea. Încercăm să intrăm și pe ușa cealaltă. Revelio. Mamă, ce combinație! Super! Hogwarts Secrets. Nice! Cel al doilea secret din Hogwarts. Primul a fost acela cu podul. Secretul podului pe care l-am descoperit. Nice! Și mai avem cel puțin unul de găsit și de rezolvat. Super tare! Mi-e și frică să încerc să iau. Cred că am ceva, trebuie să arunc ceva din inventar. Cum ar fi asta? Că altfel o să-mi zică că gear slots are full. Bineînțeles, unidentified. Dar celelalte două cufere sunt clar în turnul celălalt. Și puțin așa arată pe hartă. Aba nu. Încă un field guide page. Bun, bun. Un collection chest. Încă un chest. Și cam atât. Super! Deci, ce am aflat de acolo din turnul headmistress-ului? Headmaster-ului? Tot se aude ceva. Dar nu știu. Ia, quest. Polyjuice. I need to speak to Professor... Trebuie neapărat să vorbesc cu el, pentru că am fost deja în Headmasters. Nici nu mi-am imaginat că trebuie înainte. O să vin aici. Pentru că văd că e un quest secundar acolo. Să îl iau pe acela și apoi merg către biroul lui Profesor Fig. Goddammit, dacă trebuie să mă întorc în turn aici și să urc până la etaj la mama naibii. Cred că mai bine vin pe afară. Dacă reușesc să urc cu motora până la nivelul ăla. Da, mergem la Profesor Fig, dar pe drum către Profesor Fig am văzut aici undeva un quest, ceva?
Hai că vedem dacă îl găsim sau nu. A, uite aici. Now what am I supposed to do? Pardon Deci, me. Is everything all right? mor. No, no, it's not. Of. You only had 2 bells to go. Acesta este Spoil things. I'm afraid I don't follow. puzzle-ul care m-a scos din sărite pe la început, prin primele episoade, când încă nu știam Wingardium Leviosa și m-am chinuit să fac acel puzzle cu clopotele, doar cu Levioso și cu Accio. Am stat o oră să-mi cânte clopotele alea în cap. Am zis că mor. Vă las în colițul din dreapta sus link către videoul acela, dacă vreți să vedeți. Practic, trebuia de fapt să așteptăm până când învățăm Wingardium Leviosa și să mergem acolo să rezolvăm puzzle-ul în 2 minute cu Wingardium Leviosa. Ei, acum ce să facem? Practic am făcut deja acest quest, deci ar trebui să ne bucurăm că am făcut quest-ul. Hai să vorbim înapoi cu Evangeline. Oh, you're a credit to the school. I can't wait to hear them. Oh, Doamne. I can't wait for the headmaster to hear them. Deci nu... I wish I could see m-a scos din sărite acel puzzle și este unul dintre motivele pentru care mă enervează când jocurile nu sunt făcute în așa fel încât să nu te lasă să deblochezi un anumit lucru până când nu ești gata să îl faci. Adică să nu te lasă să te chinui. Se pare total aiurea. Dar mă rog, hai să vedem unde... Cum adică nu sunt tracking? Unde e profesor Fig? Pe unde trebuie să merg? Mai călătorim o dată. Nu vine să cred. Bell puzzle, yay! It didn't bother me. I swear. Good. I'm sure they likely hadn't heard the house call, that's all. But I am tracking this track quest. Now why would you say that? Just Coborâm pe scări, coborâm pe scări. O să vină să îmi zică că să fiu mai atentă cu ceea ce fac. Toată lumea știe despre acțiunile mele ilegale. Ia, spune-mi, dragul meu Fig. Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Și o să-ți vină să crezi unde este trialul acesta. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well, you'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait. Doesn't polyjuice potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have polyjuice potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. Bun. Mamă, ce stică. Ce mișto, o să jucăm și cu alt personaj.
Ce tare. How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the Ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. Noi îl găsim, doar că... nu mai stă așa atletică. Speak to Madame Kogawa. Madame Kogawa este aici. Nu mă pot teleporta? De ce? Do you have a moment, Professor? Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only... you'd asked me about a particular potion, and I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Now, to determine which student gets this rather unenviable task. Știu noi pe cineva care ar vrea. I haven't time for any of you at the moment. None. None at all. Move aside. Has anyone seen my ivory-handled hand mirror? What could the headmaster want? Gareth. Mr. Weasley. What are you doing? Vai, cât de amuzant. Don't you have somewhere to be? Oh, Professor. Yes, of course. All sorts of places I'd rather be right now. Do you need something from me? I'm looking for my house elf. Surely you've seen him? Ah, the little one-eared fellow. I saw him heading to the Great Hall moments ago, muttering on about your, sterling graces, sir. I am watching you, Mr. Weasley. Mr. Redding, who owns Honeydukes, tells me some of his billywig stings recently went missing. Prime potion ingredient. And I know you fancy yourself a skilled potioneer. What? But, sir, I haven't been anywhere near Honeydukes. That's enough from you. Just know that I have eyes and ears everywhere. On your way, Mr. Weasley. Săracu, dar nu înțeleg de ce s-a luat de el. De ce m-am luat de el, adică... Oh, there's one for my diary. Mamă, n-am Revelion, n-am nimic. Mă obligă să merg pe jos. Stand proud, purebloods. The future is yours. Headmaster? Here, what could he want? Hey, ominis. Mr. Gaunt, where do you think you're going? I beg your pardon, sir. I'm simply on my way outside. Săracu. Taking the day off, eh? Typical student, wasting the hours away. Ce bine mi-am intrat în I personaj. have to write 20 inches on Dittany and its uses. Was heading to the greenhouse. Ah, yes. Mixed with bubo tuba pus makes a fine mustache paste. Yes, mustache paste. I find. Are you feeling all right, sir? You don't seem yourself. I assure you I am quite healthy, Gaunt. If I need a medical diagnosis, I shall head to St. Mungo's. Something. You call that a shine on those boots? Do better. Professor, a word? My friends and I lose track. Hai să ne Professor auzim. Black, again.
it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. Da. The injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they are fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports. De ce să fie așa de rău? Good idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kogawa. We're quite fortunate the school's so close to Hogsmeade. Learn the password, dar noi știm deja parola. Greetings! I mean, out of my way, children. Children, get out of my way. And he's coming this way. Oh, Miss Cressida. Bloom, a word. Oh, Professor, this is an interesting surprise. It's Bloom, by the way. Remind me of your area of affinity, Broom. OWLs are swift approaching. Charms, sir. Non-verbal spells. Might work on one that makes me disappear. Well, keep at it, Broom. And before you know it, you'll be as invisible as that new fifth year seems to be. They're not invisible, sir. I've seen them near the library. In fact, they help me with my, heavy books. Heavy books. Speaking of invisible, where's my blasted house elf? Something seems a little off with the headmaster. No. Cred că vi se pare. If you must speak with me, consult my secretaries or what have you. Now move along. Professor, a word, please. Da, chiar toată lumea vrea să vorbească cu mine? Ia uite cum se iau la bătaie. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. Well, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But Ia sir, uite if ce I mizerie may, ați făcut acolo. I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, Bineînțeles, no, bineînțeles. you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. În sfârșit a spus ceva bun. But Frumos. I'm happy to look into. Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. Uite ce mizerie ați făcut pe jos acolo. A wonderful job. Leeway for Professor Fig? I will never understand it. That ought to give Professor Fig some breathing room. Fii atent că mă pun să vorbesc. Sees what a wonderful job Scrope is doing. Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. It's pure bloods forever, isn't it?
Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Ah, yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, but Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pur. Ha! Nu înțeleg cum a reușit să intru în... Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. Bleh. The polyjuice potion's wearing off. I best get out of sight. Ahem. Attention, students. I hereby decree that the great hall be forthwith decorated in the elegant banners of Ravenclaw. I shall be taking no questions at this time. Și să face ceva? Oh, ce tare! Ha, ha, ha. Mai râgâi, că nu-i frumos. Made it just in time. It's wearing off. Fig was right. I can't believe it worked. Now, to speak the password to the gargoyle. Încă nu înțeleg, totuși, de ce am putut să fac și fără. Oh well, probabil acum voi putea lua acea hârtie de pe birou. Dragilor, dacă vreți să vedeți ce se întâmplă în continuare și ce vom mai găsi acolo în birou, atunci vă invit să vă abonați la canal, să dați click pe clopoțel pentru a fi notificați de fiecare dată când încarc un video nou. Și în episodul următor vom continua cu această misiune, cu acest quest principal. Dacă v-a plăcut videoul de astăzi, dați-mi un like, lăsați-mi un comentariu mai jos să știu că sunteți aici și mă ajută să cresc acest canal. Eu sunt Ana Maria, până data viitoare v-am pupat, să aveți o zi faină!